Ia stai și ascultă până la sfârșit că o să-ți distrug toată teoria pro-europeană cu care te-au hrănit ca pe niște vite. Călin Georgescu a spus-o clar, dar majoritatea n-au avut creier să priceapă. Puterea nu stă nici la Bruxelles, nici la Washington, nici la Paris sau Berlin. Puterea stă în 3 lucruri simple: apă, hrană și energie. Atât. Dar pentru asta îți trebuie minte să înțelegi, și aici mulți cad testul. România are izvoare cât să dea apă la jumătate de continent, pământ cât să hrănească milioane și energie cât să fim independenți pe 10 de ani. Și totuși, ce face poporul deștepților? Se plânge că n-are, aplaudă facturile și se uită la televizor ca hipnotizații. Bă, să fii prost e una, dar să fii prost și mândru de asta e deja tragedie națională. Ni se spune că trebuie să cerșim, că depindem de alții și mulți dintre voi chiar înghițiți gălușca și ziceți: mulțumim Europa. Ăsta nu mai e popor, ăsta e o grămadă de sclavi care își pupă lanțurile. Și când mai aud pe câte unul că așa e bine, așa trebuie, îmi dau seama cât de adâncă e prăpastia prostiei. Războaiele nu sunt pentru democrație, ci pentru resurse. Dar na, să înțelegi, asta trebuie să-ți folosești capul, nu doar să-l porți pe umeri. Noi românii murim de foame pe bogăția noastră și încă mai sunt idioți utili care aplaudă. Asta a vrut să spună Georgescu. Dacă pierzi apa, hrana și energia, nu mai ești națiune, ești o slugă globală. Mulțumesc pentru vizionare. Și acum răspunde: tu chiar crezi că viitorul e în mâinile noastre sau preferi să rămâi sclav fericit, bătând din palme ca prostul la circ?